Bună ziua tuturor! Acest videoclip este pentru cei din zodia Scorpion. Nu știu ce ați făcut până acum, dragi Scorpion, dar văd că această lună februarie pentru voi este o lună destul de greuță, aș putea să spun, pentru că vă văd destul de supărați, destul de necăjiți, destul de întristați. E ca și cum nu mai aveți speranță că ceva se poate rezolva. De rezolvat până la finalul lunii februarie se va rezolva, dar se pare că acum începutul este destul de greoi pentru voi. Unii își pot pierde locul de muncă, alții poate, cine știe, probleme de sănătate, ceva de această natură, da, dar ideea este că toate vor trece. Trebuie să aveți gândire pozitivă, pentru că nu e ceva care să dureze toată luna februarie, este ceva de moment. Toate aceste supărări sau pur și simplu vă certați cu persoana dragă, pentru că văd aici că este vorba inclusiv de o situație destul de stabil, aș putea să spun, între două persoane. Posibil ca una dintre persoane să fie zodie Capricorn sau Berbec sau Taur, dar nu neapărat, sau în această relație a intervenit o astfel de persoană dintr-o astfel de zodie și bineînțeles că relația, căsnicia scârție, ca să spunem așa, în luna februarie. Dar lucrurile se rezolvă. De ce? Pentru că, din câte văd aici, cea de-a treia persoană se îndepărtează. Mai văd aici, nu știu dacă pentru voi înseamnă ceva E, O sau L, sau R, O, L, C, O, L, nu știu, ceva de această natură. Este o persoană care vine și vă dă niște vești în legătură cu aceste inițiale, sau poate că cu aceste inițiale reușiți voi să faceți, nu știu, un cuvânt, o frază, ceva de genul, care să vă dați seama cam ce ar vrea să însemne. Cam toate aceste lucruri le văd cam până prin 7 februarie pentru o parte dintre voi, însă odată ce începeți să depășiți toate aceste obstacole, văd că viața vi se va schimba. Din nou îmi apare zodia Berbec la voi, poate că, nu știu, aveți un prieten, o cunoștință, cineva în familie, zodia Berbec, care vă este aproape, vă este alături și cumva vă ajută să depășiți orice obstacol care vine în viața voastră. Dacă vă gândiți dacă o anumită persoană din trecutul vostru reapare, să știți că această persoană într-adevăr reapare, doar că fiți un pic atente, că într-adevăr această persoană reapare, dar asta nu înseamnă că își cere scuze, asta nu înseamnă că persoana respectivă și-a dat seama cât de mult a greșit, ci mai degrabă vine ca și cum ar fi victima, ca și cum spune: din cauza ta s-a întâmplat despărțirea pentru că tu ai fost rea, pentru că tu ai făcut lucrul respectiv, pentru că tu nu ai făcut, poate, da, un anumit lucru, dar ideea este că toată vina se dă pe voi. Dar odată cu toate aceste lucruri pe care le veți clarifica destul de curând, veți avea parte și de un succes considerabil în orice vă propuneți. Dacă, de exemplu, vă propuneți ca această persoană într-adevăr să o primiți înapoi în viața voastră, dar să faceți lucrurile cumva în stilul vostru și persoana acceptă, atunci lucrurile vor merge înainte bine. Dacă nu, nu voi schimbați macazul, în sensul că rupeți legătura cu această persoană și faceți lucrurile în stilul vostru caracteristic și este un succes pentru voi. Deci pentru voi, indiferent dacă cu sau fără această persoană, tot veți avea un câștig, da? Pentru că voi aveți niște idei, ideile voastre sunt destul de bune, numai acum depinde și cum le puneți în practică. Voi cred că ați renunțat
la anumite lucruri în favoarea anumitor persoane, iar acum cumva spuneți stop, îmi pun și eu limite, vreau și eu să fac anumite lucruri, vreau și eu să fac, nu știu, o școală, un curs, ceva de acest gen și într-adevăr lucrurile vă reușesc. Este posibil ca pentru acest succes al vostru să stați de vorbă cu o persoană din zodia Leu. Această persoană se bucură pentru voi și cred că chiar aveți nevoie de ajutorul acestei persoane din zodia Leu pentru a putea avea parte de această reușită, pentru că nu neapărat că singur sau singură nu reușiți, dar cred că este un drum puțin mai greoi. Cred că deja la voi o anumită ofertă a venit. Dacă nu vine această ofertă, oricum va veni în viitorul foarte apropiat. Sau poate că această ofertă vine din partea unei persoane din zodia Leu. Da? Poate să fie și o astfel de situație. Dacă mă întrebați dacă persoana din zodia Leu este bărbat sau femeie, să știți că este bărbat și cred că are inițiala R. Dar nu neapărat, da? Inițiala poate să fie și stradă și număr și să nu vă dați seama de acest lucru. Aici mai văd faptul că sunteți persoane care vreți să dețineți controlul, sunteți persoane care practic voi cântați în casă, indiferent că sunteți femei sau bărbați și cumva lucrurile trebuie să se facă cum vreți voi, însă acum cred că în luna februarie trebuie să cântați mai mult ca oricând, pentru că altfel pierdeți controlul asupra situației și nu va fi un moment drăguț. Adică cât sunteți voi și cântați, da? E bine. Când nu, lucrurile se destramă. Văd aici o parte dintre voi că visați destul de mult la un inel sau la o discuție cu o anumită persoană sau așteptați ca o anumită persoană să facă un anumit pas, însă momentan nu face, încă se mai amână acest pas, dar îl va face oricum destul de curând. Dar din câte văd aici nu mai aveți voi răbdarea necesară. Aveți aici destul de multe bârfe care pleacă de la o persoană cu inițiala E. Această persoană poate să fie vorba despre un bărbat cu ochi căprui, dar mai poate fi vorba despre o persoană cu inițiala L. Este vorba despre o minciună care urmează să fie spusă despre voi și mai apoi voi să auziți și, bineînțeles, să nu vă cadă bine acest lucru. Dar veți ști cum să puneți persoana respectivă la punct. Da, văd că veți avea în această lună, voi sunteți cumva în această lună februarie, treceți de la agonie la extaz, în sens că astăzi puteți fi supărați foarte rău, dar mâine cineva să vină să vă dea o veste bună și să fiți foarte fericiți. Da? Deci nu aveți, aici nu pot să spun că aveți o stare de spirit, să zicem, de echilibru, ci treceți de la o stare la alta, de la o limită la alta. Da? Deci când sunteți prea supărați, când sunteți fericiți, când... Da, deci cam așa sunteți voi în această lună februarie. Dar este bine că chiar dacă mai sunt și aceste aspecte mai negative, sunt și lucruri frumoase, lucruri pozitive. Atenție unii dintre voi că este posibil, fără să vă dați seama, ca în această lună februarie să consumați poate un pahar de alcool în plus și să vă dați seama la un moment dat că vă alunecă picioarele.
Dar poate că faceți acest lucru, așa cum am spus, poate de bucurie sau poate de supărare. Cine știe, doar că aveți puțină grijă. De ce? Pentru că riscați să vă loviți. Aici mai văd că unele persoane se vor despărți în această lună februarie și cred că mai mult femeia este cea care și-a copiii și pleacă din familie decât partenerul. Pentru că, așa cum am spus și puțin mai devreme, intervine cea de-a treia persoană și cred că veți avea niște indicii în legătură cu această situație pe data de 2 sau pe data de 7 februarie. Probabil că voi simțiți deja ceva în legătură cu acest aspect, dar parcă nu știți dacă este adevărat sau nu. Ei, în data de 2 sau în data de 7 februarie, cu siguranță veți primi niște confirmări, dacă veți fi atent la indiciile respective. Voi deja aveți o îndoială cu privire la persoană, sau poate chiar, nu în toate cazurile că vă îndoiți de persoana de lângă voi, ci poate să fie vorba și de o îndoială pe care o aveți în legătură cu o alegere pe care ați făcut-o la un moment dat. Pentru o parte dintre voi poate să apară o nouă iubire în această lună februarie. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o lună februarie cât mai frumoasă. La revedere!